În spate văd deja doi motocicliști care vin și ei pe această rută. Am zis că e foarte renumit traseul ăsta aici. În zona aia mergem acolo undeva. Vreau să lăsăm ăla cu mașina să se ducă un pic, Așa. altfel mă freacă. Eu nu am mai fost pe această rută. Fratele meu vine destul de des pe aici. E traseul lui așa de... După serviciu vine și face câte 200-250 de kilometri așa de la 5-6 seara până la 9-10. Avem drumuri faine pe aici, cu curbe, pădure și vedem acum. E fain, avem o parcare unde se întâlnesc motocicliștii aici. Și ce e fain că azi e joi și azi se poate merge liber. Că sâmbătă, duminică și în zile de sărbătoare, dacă ți filmezi acolo, e interzis. Hai, fix ce nu-mi place. Să conduc noaptea cu viziera neagră. Salutare dragilor, am mai trecut o zi, adică suntem în ziua 37, data de 8 august și suntem mai bine. Eu cel puțin sunt aproape bine de tot. Yasmina un pic o mai chinuie. Supraviețuim. O mai chinuie un pic așa din când în când cât e o stare din aia de căldură. Dar ce am decis? E ora, nu știu, e trecut de 6 deja. Fratele meu a venit de la lucru și ce s-a gândit? Hai să facem un traseu de vreo 200 de km și am zis, 200 de km cam mult, hai să mai tăiem. Și o ieși vreo 120, cred că. Un traseu de vreo 2 ore, o să ne ducă pe aici pe nebunia lui. Așa că e timpul să vedem ce avem aici în garaj. Cu curaj. Ta-da! Una bucată GS 1200 din 2014 și una bucată Transalp 6,5 din 2001, la care numai ce am resetat kilometrajul la 200.000, acum are 1400 de kilometri făcuți și mâine o să îi și schimb uleiul. Mi-a comandat, aici avem 4 litri de Eneos 1040 sintetic, un filtru de ulei, dar până atunci hai să mergem la plimbare, că să nu ne prindă noaptea. Hai că am scos caprele din garaj, vacile și să înceapă nebunia. Și cum ziceam, traseu de vreo 120 de kilometri. La mine nu știu cum o să mă ajungă benzina. Să alimentăm la întoarcere undeva. Ora 6 și un sfert. Traseu aproape de cam 2 ore de mers. Probabil cu o mică pauză, ceva. Vedem. Ideea e să nu venim pe întuneric. În ce vreme bună îi. 27 de grade aici. Am înțeles că pe unde o să mergem noi o să fie un pic mai răcoare. Mergem în ceva zonă de pădure și urcăm un pic în altitudine. Am uitat să vă zic unde suntem, că dacă nu ați văzut clipul anterior, atunci n-aveți unde să știți. Suntem în Germania, undeva în zona Karlsruhe. Fratele meu stă într-un sat mai mic care se numește Haina, cu Y. Și acum, cum vă uitați la hartă de sus, noi mergem cumva în partea stângă. Nu știu exact cum se numește drumul. Ceva drumuri virajate, care în mod normal în weekend sunt și închise pentru motocicliști. Sunt foarte aglomerate și înguste și oamenii circulă cu viteză pe acolo. Dar astăzi este o zi de joi. Și din nou vreau să vă arăt localitățile astea, lor, satele astea. Uitați cât de frumoase clădirile. Uitați cât de bine arată tot așa, conservat cumva. Ce avem în față? Barieră la tren. Dar bănuiesc că nu o să stăm mult. Și numai ne trezim că trece. Miau. Să vedem în cât timp trece trenul. Da? În cât timp? Jumătate de minut. E bine așa? Uite acolo. Săgeata roșie. Mai vine un tren. Garantat, trebuia să se ridice.
Era dubios de ce nu se ridică. Aici mergem spre drumul 38. Suntem în Appenhofen. În spate văd deja doi motocicliști care vin și ei pe această rută. Am zis că e foarte renumit traseul ăsta aici pe zonă. Limita de viteză aici e 70. Dar nu prea merge lumea cu 70, evident. Ce frumos să văd deja dealurile. În zona aia mergem acolo undeva. Partea dreapta noastră, cum ne uităm acum în față. Închis drumul. Noi trebuia să mergem în față. Avem de ocolit un pic. Ne îmbârligă un pic pe aici pe străzi. Am ieșit din localitățile micuțe. Iar aici facem acum stânga pe drumul 48. De aici nu cred că mai avem localități din astea mici. Eu nu am mai fost pe această rută. Fratele meu vine destul de des pe aici. E traseul lui așa de după serviciu. Vine și face câte 200-250 de kilometri așa de la 5-6 seara până la 9-10. Dar acum am zis să scurteze traseul, că nici noi nu suntem foarte în formă încă. Plus că noi zilele trecute am băgat, cum bine știți, cu febră și cu toate cele, câte 400 de kilometri în fiecare zi ca să avansăm. Că nu prea am avut de ales, banii am luat cazări cu o zi înainte să știm că o să ne îmbolnăvim. Și a trebuit să băgăm kilometri. Și cu ei abia ne-am sincronizat, că v-am zis astăzi este joi, noi am ajuns ieri la ei, miercuri. Și ei sâmbătă dimineață pleacă spre România. Un mic concediu cu motocicleta. Dar noi încă nu mergem acasă. Noi o să trecem prin Alpi. Noi coborâm spre Elveția. Mai avem lucruri nefăcute în zona Alpilor. Și dacă acum nu am fi venit la ei, nu ne-am fi văzut anul ăsta, că noi pe când ajungem în România, ei deja nu sunt mai acolo, ei deja vin înapoi. Și de-aia am tras cumva ca să ne vedem măcar 2-3 zile acum. Ori mai scăzut un pic și gradele. Pentru mine e mult mai plăcut așa la 21 de grade. Cum ne-am obișnuit cu temperatura de Norvegia, vai cât a fost de bine acolo. Pentru mine în ultimele 2-3 zile a fost un real disconfort. Înapoi la 27-28 de grade. M-am obișnuit foarte repede cu temperaturile alea mai scăzute un pic. Altfel funcționezi și tu ca om, și motocicleta, și toată lumea se simte mai bine. Ce sens giratoriu aici. Aici acum facem dreapta. Hai să vedem ce localități îmi zice. Kaiserslautern și Johanneskreuz. Acum m-a anunțat și îmi zice că cam de aici începe nebunia faină, drumul frumos. Uite, deja vin motocicliștii. Drumul 48. Uite, era acolo indicator, o tablă cu atenție la motocicliști. După cum puteți vedea, drumul este destul de îngust. De obicei cam se circulă cu viteză pe aici. Pe Carpuride vedeți traseul ce fain șerpuiește.
Și după cum se poate vedea, drumul este bine dungat, e bine însemnat și marcat. Vreau să ne oprim într-o parcare. Nu știu exact pentru ce. Vreau să lăsăm ăla cu mașina să se ducă un pic, Așa. altfel mă freacă. E un jumătate de minut. Mă să nu vin altul. Nu, altul merge mai repede, ăla chiar și nu poți depăși, că e continuă până sus. Și dacă ai unul în față și merge cu 5 la oră mai puțin decât pe tu, e fain până acum. Un pic acolo cu sachile, dar după aia merge. Hai să mergem dacă nu vine nimeni acum. Da, e cel mai bine așa, dacă ai pe careva în față, mai bine îl lași să se ducă. Interesant drumul, că îs curbele astea faine, exact ce vă spuneam eu în clipurile anterioare și în alte ture moto. Drumul ăsta cu 60, 70, 80 la oră e cel mai fain. Unde efectiv să nu poți să te duci mai tare sau să nu-ți vină să te duci mai tare. Da, e frumos, chiar e frumos. Aici, cum e acum august, plină vară, mai bine vii să te refugiezi de căldura aia din orașe. Ai cu câteva grade mai puțin. Îi lăsăm să se ducă pe cei mai experimentați. Noi am venit doar să ne plimbăm, să savurăm. Nu facem concurs cu nimeni, plin de semne din astea de atenționare, de semne exclamării. În dreapta aici pare o parcare. Pauză scurtă? Suntem la ceva intersecție de drum, mai exact. Mai exact la intersecție de drumuri. Cât am făcut? Ce am Nu făcut știu. aici? Avem drumuri faine pe aici, cu curbe, pădure și vedem acum. Fi fain, avem o parcare unde se întâlnesc motocicliștii aici. Acum asta am făcut doar o mică parte și acum urmează o buclă, O nu? mică parte, da. Și ce e fain că azi e joi și azi se poate merge liber. Că sâmbătă, duminică și în zile de sărbătoare, dacă ți filmezi acolo, e interzis. O să mergem și arătăm mai aproape. E interzis. Da, am menționat asta și se vede plin Da, de table fain. din alea cu... Deci astea drumuri mai înguste, drumuri mai secundare, dar sunt foarte faine. Și ai văzut, 70 la oră e legal, Legal. dar motocicliștii de obicei. Merg cu 71, 70. Da, cu a întâia. Da. După Și aia atunci- bag a doua, a treia, a patra, a cincea și așa. No, ideea e că e fain, avem 20 de grade, 21 de grade. Lux. E bun, e fain. Hai să mai mergem un ăla. Dacă tot suntem aici la tabla cu interzisul, stickerele vechi, nu mai am din alea noi, sunt alea din 2021 sau când le-am făcut eu pe astea, dar sunt perfecte, sau 2020. Ideea e că scrie Lucifer Videografar, asta e important, da? Aici. YouTube și așa mai departe. Pornim, tura 2. Continuăm încă, nu știu cât o zis. Hai să vedem. Oh, vrea să ne vadă și el din spate bucile. Ai, ce fain e zona asta. Uite ce îngust e, deja vine mașina. Chiar frumos. Bine, hai să vă las în armonia unei piese și să curgă cadrele cu traseul.
pauză la parcare. Hai să vedem cum vreau să ne întoarcem. Asta e parcarea renumită. Fain? Aici e plin sâmbătă și duminică. E full, aici n-ai loc să te pui, șapte luni. Suntem deja pe coborâre. Traseu invers pe care l-am făcut pe urcare. Cum îl facem în jos. Și mai un pic și ieșim de pe această vale. Și am decis să mergem să mâncăm un kebab. Inițial Moni a pregătit pentru astăzi ceva aripiare, a vrut să le fac așa un pic la grătar la asta, dar am zis, mă, o fi târziu până ajungem și hai să mergem undeva la o localitate lângă și să mâncăm un kebab cu niște cartofi. În drumul nostru trebuie și să alimentăm, așa că ne vedem la kebab. A venit și momentul ăsta, nu mai lungim, doner kebab, mâncăm și am plecat acasă. Pa! Hai, fix ce nu-mi place, să conduc noaptea cu viziera neagră, dar nu mai avem mult, mai 5,5 km, mai 6 minute și revenim acasă. Dragilor, ziua următoare, aseară am terminat cu bine tura moto, am ajuns pe întuneric, fix așa cum nu-mi place mie. Și astăzi, 9 august, 38-a zi astăzi, am decis să schimbăm uleiul. Inițial când am plecat de acasă, toată lumea m-a întrebat, o să schimbi uleiul pe drum? Dar toată lumea a răspuns nu. Pentru că noi am crezut că o să facem cam 7-8.000 de kilometri în total. Noi am avut deja 8.000 de kilometri când am plecat din Norvegia. Astăzi avem 9.300 de kilometri făcuți în tura asta, dar uleiul avea 10.500. Când am schimbat înainte de a pleca la Baia Mare, la Ovi. Mulțumim frumos că ne-ai ajutat atunci să facem toată mentenanța la Transalp. Și am vorbit cu fratele meu, cu greu a găsit să-mi comande Eneo 1040 sintetic, a găsit pe Amazon. Aici nu prea găsești, peste tot doar motul, aici altceva nu se știe. Așa că, dacă tot a găsit ulei și filtru, am decis să-l schimb. Noi nu știm cât mai facem până acasă, poate 1500, 2000 de km, 3000, habar n-am. Și n-am vrut să-mi forțez norocul. Știu, Transalpul scrie carte 12.000 de km, poți să mergi și uleiul. Eu am la mine de schimb, deci nu ar fi o problemă, dar cu ocazia asta știm o treabă. Toată lucrarea deja a fost făcută, mai urmează doar să îi completez 2,5-2,6 litri aproximativ cu tot cu filtru. Hai să miște un pic uleiul în el. Mișcă-l un pic, să-l văd și eu cum arată așa. Oh, ce sunet de Transalp are.